Locul minunat despre care voi povesti este locul în care am crescut și care m-a crescut. Locul în care am învățat ce este iubirea, liniștea, joaca, bucuria de a trăi. Pentru a ajunge acolo, se pleacă de acasă cu noaptea în cap și se începe călătoria. Autostradă, Pitești, Vâlcea, sat după sat, tunelul de pădure la capătul căruia îți deschide valea și se arată Peșceana, întinderea verde și liniștită ce palpită de viață la fiecare pas. Entuziasmul crește cu fiecare metru cu care mă apropii de ograda pe care o cunosc atât de bine și cu toate astea care se arată de fiecare dată altfel. Aflat într-o permanentă mișcare, apare și mamaie, o femeie firavă și slăbuță, veșnic vioaie și plină de viață. Bucuria ei se citește pe față pe dată ce mă vede. Sunetul cald și duioșia vocii ei ar putea încălzi până și cea mai grea iarnă. În curte, toate orătănile însuflețesc ograda cu graiul și forfota lor. Cloșca cu puii colindă livada, gâștile se zbenguie în vasul cu apă, porcii freamătă în trocul de mâncare, viței se zbenguie, zburdă liberi, iar vacile, șezând liniște în hambar, te întâmpină cu privirea lor caldă. Cum treci de alaiul necuvântătoarelor, se rostogolesc dealurile pe care s-au îngrămădit pomii fructiferi cu mirasma lor. Casa bătrânească stă de strajă în mijlocul livezii, marcând singurul element al intervenției omului în mijlocul naturii. Acesta este locul care m-a învățat ce înseamnă să petreci o zi pe dealuri și câmpii cu vacile la păscut, având doar o carte și o bocceluță cu mâncare la tine. Cum se simte vântul cald al verii într-o noapte când te fură somnul, afundat în paiele moi ale fânarului. Care este mirosul cozonacilor proaspăt scoși din cuptor, la care ai muncit și ai frământat cu atâta drag și poftă. Cum se simte să ți se o vacă, în timp ce își rumegă liniște de cină, iar puii de rândunele se înghesuie zgribuliți unul în altul în cuibul din hambar. Este locul care m-a învățat care este gustul și căldura laptelui abia mulți, care m-a învățat limpezimea și prospețimea aerului curat de iarnă, inocența și instinctul crud al puilor abia ieșiți din găoace, duioșia și grija cu care vaca își spală vițelul și urletul cumplit pe care îl scoate când îl simte departe de ea. Entuziasmul, nestatornicia și obrajii roșii și înghețați ai unei zile de derdeluș. Părul scurt și țepos al porcului care grohăie mulțumit de plăcere când îl scarpin după ureche. Mireasma, forța și vivacitatea naturii în plină primăvară. Este locul care m-a ajutat să înțeleg bucuriile simple ale vieții. Este locul care m-a învățat să trăiesc.